mamă, pe ăsta iau la Friends Mythic și vă bag cu el, uite, ce frumos. Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un unboxing la o lampă circulară pe care mi-am dorit-o de foarte mult timp și pe care am cumpărat-o cu ajutorul vostru. Practic din goal-ul ăla primul pe care l-am avut, mi-am luat și asta. Începe cu asta care este lampa și după aceea asta care este suportul pentru lampă. Mi-am luat de la EMAG. Uite ce frumoasă e! Are aici, deci vine așa. Uite, cutia. Formos. Și după aceea are asta pentru telefon. După aceea are un... O să cred că e sistemul de prindere pe lampă, dar o să vedem. Lampa în sine. Asta. Sunt, cum a spus la alți youtuberi, de le face cerculețe în ochi. Și... o săculeț. Eu cu comanda asta mi-am comandat și niște ochelari de soare. I-a pus aici. Sunt nebună rău de tot. Uite ce nebună sunt cu ei. Bun. Mamă, dacă miroase ăștia plastic. Lăsați-mi în comentarii dacă îmi stă bine cu ochelarii ăștia. Și asta e tot pentru ochelari. Lăsăm asta pentru ochelari. Și desfacem un lucru ăsta care poate fi folosit și ca trepied, cred. Sper. Chiar vreau să-mi iau un trepied și am vrut să văd cum e ăsta. Hai că l-am desfăcut de unde nu trebuie. Bravo, Ana, ești deșteaptă rău. Mamă, pe ăsta iau la Friends Mythic și vă bag cu el. Uite, ce frumos. Uite, mă, câtă nebunie, mă! Uite câtă nebunie! Aha, și ăsta merge prin USB și dacă conectez eu ăsta la baterie externă, ce sunt? Gata, a fixat. Arată bine. Acum hai să vedem dacă îl conectez la bateria externă, acum nu stau să-mi ia bine. Să vedem ce se întâmplă. Chiar sunt curios. Uite, bă, că merge. Ești nebun! Ești nebun, mamă, câtă lumină face ea. Aha. Uite, bă, ce deșteptăciune la baterie externă. Deci, atât e maximul. Și ia să vedem câte trepte are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ia să vedem cum arată. Mamă. Sunt o divă. Uite, mă, trebuia să tragi în sus. Mă, cred că toate astea le stiu apăsai, dar cine să uite. Așa e fără. Închis. Ok. Deci cam așa sunt cu lumina asta. Și ca să vedeți cum am făcut eu aici. Să iau camera asta. Uitați cum le-am pus. Trepied unul lângă altul. Și le-am pus așa. Asta e un filmuleț cu mine în care am lumina asta pornită. Sincer nu mi se pare că se vede ca la ei. Adică nu se vede o cercovar. Probabil avea foarte mare asta. E mai micuță. Dar mi-e place. Măcar am și eu o lumină. Din păcate pentru camera mea, asta mică, ca asta e a Cristinei, uite că microfonul e al meu, mi-ar mai trebui un țâmburuș. Dat fiind faptul că este puțin nor afară, am stins lumina, că avem și lumina aprinsă și vreau să aprind asta, să vedem cum se comportă. Așa, bun. Aha, deci... Are mai multe tipuri de lumini, pe asta n-am văzut. Deci asta e albăstruie, asta e rozalie, asta e albă, nu știu, albăstruie, roz, alb. Ceea ce voiam să vă zic este că merită 220 de lei, cred. Deși mi se pare că pe aici, pe undeva, plasticul ăsta pare ciudat. Dar nu mă interesează aia așa mult și... Zic că e ok. Am și eu lume, inima. Ok, păi vă mulțumesc că ați fost alături de mine în acest episod și ne vedem data viitoare. Eu am început să mă joc cu asta.
Pa, pa! Poate îl stric. Turn off!